Vă salut! Sunt Călin Mitra și vă invit la One Big Jump, cel mai mare eveniment dedicat câinilor și iubitorilor de animale din România. Între 26 și 28 septembrie ne întâlnim în Oradea pentru un weekend plin de distracție, mișcare, emoție și momente spectaculoase. Vom avea demonstrații canine, parade, ateliere educative, prezentări de rasă și sporturi canine, dar și modă, muzică și balet, toate alături de câini. Iar dacă vrei să arăți că ai un câine echilibrat și ascultător, te poți înscrie la examenul pentru Good Dog Card, certificatul care îți deschide ușile unui oraș pet-friendly. Este primul eveniment de acest fel din lume și începe chiar acum în Oradea. Vino cu prietenii, cu familia și cu patrupedul tău sau vino și doar ca să te bucuri de spectacol. One Big Jump te așteaptă. Tu și câinele tău. Sunteți pregătiți?